După cum bine se cunoaște, noi românii avem un respect deosebit pentru producătorul ceh Skoda. Dar asta nu pentru că aceștia acum aparțin de grupul Volkswagen, care este de asemenea foarte apreciat, ci datorită acestei mașini. Autoturismul se numește Skoda 100 și a fost un vehicul foarte iubit și răspândit în toate țările socialiste în copilăria mea. Mulți dintre părinții noștri au deținut o astfel de mașinuță și au fost foarte mulțumiți de ea. Am spus mașinuță deoarece aparține segmentului mici automobile de familie și era într-adevăr o mașină mică, având o lungime de doar 4155 de mm. În acele vremuri, când se fabrica, respectiv între 1969 și 1977, automobilele în majoritate făceau parte din această clasă, care, din păcate, se pare că dispare încet încet. Automobilul era superb desenat, având o caroserie cu un aspect foarte frumos și avea de asemenea o eleganță aparte. Aproape că nu găseai nicio linie dreaptă și toate panourile erau rotunjite, la fel ca și parbrizul și luneta care îmbrăcau habitacul într-un mod atrăgător și modern pentru acele timpuri. Același lucru se întâmpla și cu suprafețele vitrate laterale, care nu aveau nici măcar un colț ascuțit, doar linii curbate și plăcute privirii. Deși în față nu exista un radiator, partea frontală era desenată cu mult bun gust și cu faruri mari, rotunde și mașina nu semăna deloc cu automobilele electrice din ziua de astăzi, cărora parcă le lipsește ceva, deși ca și Skoda 100 nu au radiator frontal. Radiatorul aveai să-l descoperi pe partea laterală a mașinii sub forma unui capac, grilaj, deasupra roții ușii din spate, dar și pe partea dorsală a caroseriei. Dar de ce acolo? Simplu, pentru că mașina era construită după formula totul spate, iar motorul era plasat aici, la spate. În acea perioadă, multe automobile erau construite astfel. Bineînțeles că acest lucru o făcea o mașină supraviratoare, însă șoferii acelor timpuri erau obișnuiți cu astfel de automobile și oricum Skoda 100 nu era prea sportivă să pună probleme mari la accelerare. Poate doar pe frânare balansul greutății aflate la spate să fie puțin problematic, dar asta nu semna că a fost o mașină cu instabilitate pronunțată. Fiind un automobil economic, acesta avea un motor de doar 988 de cm3, așadar, de aici și cifra de 100 din denumire. Acesta era un motor robust și simplu, aspirat, având două supape per cilindru și fiind construit după formula OHV, având 4 cilindri în linie care generau doar 39-42 de cai putere. Nu era o putere mare, însă automobilistul est-european, cel căruia îi se adresa autoturismul, nu era prea pretențios în acei ani. Tot ceea ce acesta dorea era o mașină economică și robustă, iar Skoda 100 avea aceste calități. Totuși, Skoda a oferit și putere și chiar mai mult decât suficientă, și anume pe modelul Skoda 130, care a fost o versiune coupe al mașinii noastre. Cilindrea a fost urcată până la 1,3 litri și puterea a crescut până la 113-142 de cai putere pentru modelul pregătit pentru competiții. Astfel, asociat cu greutatea redusă în jur de 720 de kg, mașina a ajuns o vedetă a raliurilor care atingea chiar 220 de km pe oră. De aceea, unii au numit această iterație Porsche-ul din Est și chiar mașina a reușit o victorie la clasă în prestigiosul raliu Monte Carlo. Revenind la modelul din prezentare, mai trebuie să știți că era echipat cu o cutie de viteze mecanică cu 4 rapoarte și că putea atinge 125 de km pe oră. Totuși, dacă nu era un autoturism sportiv, măcar acesta înregistra niveluri de consum de carburant onorabile, având un consum de 7,6 litri la 100 de kilometri. Așadar, încă de la începuturi, Skoda a construit automobile trainice și elegante, dar mai presus de toate autoturisme care țin cu casa, lucru care avea să aducă multă apreciere din partea automobiliștilor și în special a românilor, care s-au atașat puternic de această marcă de automobil.